Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Fortnite. S-a băgat sezonul nou și sunt sigură că cu toții din voi ați așteptat sezonul ăsta. Dar pot să spun că nu e unul care mă încântă foarte mult, că nu prea sunt eu cu extraterestre, cu din astea, cu science fiction. Da, înțeleg, e un sezon interesant, sunt skin-uri drăguțe, nu pot să zic că personal îmi plac foarte mult pentru că nu știu cine știe ce, dar cred că lucrul care mă bucură cel mai mult în momentul de față este că pur și simplu s-au băgat armele astea vechi, băi, atât de dor mi-o fost de ele, nu mai voiam, pur și simplu nu mai suportam ideea că trebuie efectiv să stau și să craftez o grămadă de arme. Uite, avem și puiul ăsta aici, nu. Stai, nu fugi, deci pui ăsta... Băi! Nici nu l-am văzut pe acolo. Ăsta se joacă cu granada. Ok, bun, oameni, asta o să fie o luptă corp la corp. Yes, du-te de aici. Bun, ok, n-a fost așa de rău. Viață, ne-a cam la viață, dar nu-i nimic, avem peștele asta. Bun. Mai au niște bandaje, iau și chestia. Nu, vreau grenada. Bun, n-am mai fost până acum în zona asta, așa că nu știu exact ce ar trebui să se întâmple. Sau dacă o să trebuiască să mă lupt cu ceva pe aici. Oh, bolt action sniper rifle. Genial. Băi, nu știu, chiar nu știu ce să iau, adică... Te-ai gândit că-mi folosesc mai multe, dar hai că iau asta. Na. Poate găsim pe drum altceva mai bun. Un alt submachine. Acum trebuie să găsesc un chest care mai e pe aici. Cred că e aici. Da, uite. Wow, fix ce ziceam. Da, nu știu ce să zic. Wow! Nu pot să cred, hitul ăla a fost deasupra capului ei, refuz să cred. Ok, bine, încercăm cu AR-ul. Nu știu de ce are impresia că e ea bună sau ceva, pentru că pur și simplu nu mă nimerea deloc. Să ne mai încărcăm puțin sniper-ul. What? Nu l-am lovit? Și atunci ce-am lovit? What? Ok. Ah! No, era foarte aproape. Băi, sunt mulți în zona asta și nu știu de ce, dar se apropie furtuna, așa că nu, i-am încărat. E posibil ca în sezonul ăsta să fie și boți dintr-un motiv sau altul, dar nu sunt sigură. În cazul în care mă întâlnesc, gen cum au fost maraudele în sezoanele trecute, aș prefera să nu, sincer, chiar aș prefera să nu. What? De unde a tras? Nici nu m-am uit. Uite, de acolo. Mai bine mă fac nevăzută, ok, s-au omorât între ei. Nu cred, nu cred, l-am ratat atât de la... A fost atât de la limită, mai bine merg să mă bat cu el. Yes, nice. A explodat cu atât de mare delay.
Ce aveau pe aici? Heavy Assault Rifle, nu că nu-mi place. Oh, SMG. Nice. Eu da, se mai întâmplă. Hop! Oh, doamne, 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 OZN-urile. Nu știu ce se dă. Nu astăzi. Cum? Oh, nu-mi spune că încă mai sunt lupi. Nu vreau să cred asta, nu vreau să fi rămas lupii. Am auzit niște, am văzut niște iconițe de lup și mi-e frică că s-ar putea să n-avem meciuri tocmai liniștite, în cazul în care vine seara și se gândesc lupii să atace sau ceva. Sunt ok cu găinile, sunt ok cu porcii mistreți, dar nu vreau lupi, orice. Orice, dar nu lupi. Am văzut un launchpad, mi se pare, în partea dreaptă, cum ar veni, de cum stau eu acum. Și vreau să merg să-l iau. Nice. Băi, avem arme foarte bune din punctul meu de vedere. Adică avem un Heavy Assault Rifle și un M4 simplu. Mă, nu era? A, ba da, uite-l. What? Mi-a sărit inima din piept, jur. Ce s-a întâmplat? Cine a dat cu aia? Mai important. Oricum, cine a dat? A. Așa ne jucăm? Vii tu la mine și explodezi, dar nu ți-e rușine. Nu ți-e așa puțin rușine. Probabil ești mai mare decât tine. Deci ar trebui să ai respect față de oamenii în vârstă, ok? Nu mai avea nimic interesant acolo. Am dat și 3 grenade de plictiseală. Mai e cineva, nu știu unde, nu știu de ce, dar mai e cineva. Poate am cum să-l văd, cred că e ăla care s-a urcat acolo. Oh, bun. Wow. Da-i! Îl văd. Ok. Nice, nice. Oh, nu, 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 nu. Mersi, pa! N-am de gând să stau cu lupii aia prin apropiere. Nu, nu, nu. Refuz. Ah, și mai sunt lupi și aici. Extraordinar. Absolut extraordinar. Aoleu, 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 mama, nu ții. Hai să te văd. Pa, pa și pusi. Eventual, dacă nu te super, o să iau și o bucată asta de carne. Că nu se știe niciodată.
M-a văzut și el, n-avea cum. N-avea cum să nu mă vadă, nu-i așa? De ce fuge? Dă-n mine! Ah, am și ăsta de slurp pe aici, e bine de știut. E ascuns pe aici. E hilar că nu vede că eu dau în el. Cu cine se bătea? Cred că singur. N-avea el un stres. Bă, unde ești? Unde te-ai dus? Easy. GG. Uleu! Păi! Ok. M-a luat așa puțin cu panică, chiar am crezut că mor acolo, că... Na, we good, avem medkit, avem gloanțe suficiente, aș putea să spun, ultra suficiente. Și tocmai am văzut un loc de unde pot să mai fac o leacă rost de shield. E cineva fix acolo. Mișto. Wow! Mamă, cum a luat! Mamă! M-a luat așa, din scurt, cu SMG-ul, cu ceva. Ah, tot locul 6. Băi, n-aveam ce să fac, nu m-am pregătit pentru SMG-ul ăla. Și verde. Eu credeam că nici măcar nu m-a văzut. Well, n-a fost așa de rău. Chiar m-am distrat. Mă bucur de sezonul ăsta nou, dar sincer, nu știu. Battle Pass-ul funcționează și foarte ciudat. Adică, efectiv, acum primești niște stele dacă dai level up și, practic, dacă nu ții Battle Pass-ul, îți arată aici cam ce e free, cam ce nu e free și îți dai stele pe chestiuțe din astea care, în mod normal, ar fi... Pe care, în mod normal, ai putea să le iei. Dar, da, nu știu ce să zic. Oricum e drăguț, dar niciun skin nu mă încântă, așa să zici că wow, că hai să iau Battle Pass numai pentru skinul ăsta, nu. Dar, da, cam atât a fost și pe ziua de astăzi. Eu sper că v-a plăcut videoclipul. Îmi pare rău că am întârziat cu sezonul, dar deja programasem videourile care au venit până astăzi. Cu o săptămână înainte, așa că eu v-am pupat și ne vom vedea data viitoare cu orice aș mai face eu. Pa, pa!